Cultivarea sufletului se face și se făcea și în trecut mii de ani prin repetiția unei mișcări pentru a crea acel agent de stabilizare prin care omul nu-și mai pierde controlul, ci și-l câștigă. Toată hârtia igienică de peste tot, în toate WC-urile, în toate locurile, este foarte, foarte subțire. Cu oamenii care fac aici în lumea budistă mandala de nisip, le ia câțiva ani să facă asta. E mai bine să caut să văd iubirea, respectul și aprecierea și să nu văd îndepărtarea sau tensiunea sau iritarea. Dragii mei prieteni, o fascinantă stare pe care am trăit-o acum circa 3-4 săptămâni în România. Mai exact după 2 pahare de rachiu autentice din Moldova, din prune, chiar distilate de 2 ori, am dedus mai multe concluzii pe care le-am scris și pe care le voi împărtăși cu voi chiar acum. Ai noroc și iar noroc, hai și știți că n-o fi foc, îți mângâie zilele ce trec. Dar evident, nu am mintea aburită a alcoolului de atunci, ci mai mult am partea asta răcoroasă și perfecțiunea unei dimineți în cimitirul al acestui munte ezoteric japonez, muntele Koya, care mă fascinează și care m-a dus la uluire cu istoria sa. Dar despre el o să spun mai departe cu alt prilej. Ei bine, lucrurile pe care le voi împărtăși cu tine în acest video sunt destinate și hrănitoare pentru acel om care vrea o mai bună înțelegere de ce îmi investesc aproape toate câștigurile și resursele și energia în experiențe în foarte multe locuri din lume, căutând, practicând, experimentând, dar mai ales învățând de la fiecare loc și de la fiecare om pe care îl întâlnesc, să învăț ceva de la el. Ei bine, vreau să împărtășesc acum cu tine lucrurile pe care le fac în mod constant când merg în diverse locuri. Cinstesc și respect fiecare religie și fiecare ordine religios, indiferent de natura, gradul, ierarhia sa, indiferent de secte, indiferent de clan, indiferent de templu sau de alte obiceiuri religioase sau tradiționale. Ei bine, motivul este că starea mea de apreciere este mai hrănitoare decât mintea care judecă ceea ce Dumnezeu a lăsat pe pământ să se întâmple printr-o religie sau printr-o abordare sau o practică spirituală. Mă înclin în fața celor pe care îi simt că viața mi-i dă să vorbesc sau să învăț ceva de la ei. Motivul, lipsa de judecată, îmi deschide trăirea față de acel om, pentru că știu că probabil, poate este ultima lui zi sau ultima mea zi și mă gândesc că e mai bine să caut să văd iubirea, respectul și aprecierea și să nu văd îndepărtarea sau tensiunea sau iritarea. Deci mai puțin judec și mai mult mă apropii. Al treilea lucru, evident, doar mai puțin în călătorii, mă odihnesc ori acasă, ori așa din mers în experiență, oricum face cumva calul în picioare. Motivul, vreau să cuprind tot ceea ce se poate cuprinde în acea experiență, în acel loc. Aici am foarte multe povești din foarte multe locuri, dar nu este acum momentul să împărtășesc din ele, dar ca idee caut să cuprind cu prețul efortului cât mai mult. Îi privesc pe oameni ca și cum este ultima oară. Motivul este că de multe ori chiar este ultima oară când îi văd pe acei oameni. Nu țin cont de bani când e vorba de hrană și de experiențe. Iau din ceea ce este disponibil în shop sau la restaurant tot ceea ce este mai bun, tot ceea ce este mai hrănitor. Ca și această ploaie care acum mă plouă, dar îmi place foarte mult pentru că o trăiesc cu inima deschisă pentru tine. Motivul, vreau să pun lucrurile în cap, trăirile în inimă și hrana, tot ceea ce este mai bun în corp, și să dau ceea ce este mai sănătos acestei ființe. Nu mă grăbesc și nu merg repede. Motivul că ar fi că aș rata experiențe, aș rata frumusețea, scopul și fiecare simț vreau să hrănesc sufletul, ființa pe care o am prin ele. Prefer să merg încet și să am așa ochii beliți, senzațiile active și astfel să mă conectez cu realitatea, cu ploaia, cu experiența, cu frumusețea și cu încărcătura locului. Încep cu oamenii locului și după aia cu muzeele și abia după, prin propria educație pe care de obicei o fac noaptea,
citesc, învăț sau mă uit la niște videouri despre acel loc și caut să înțeleg mai mult despre el. Motivul, conexiunea cu locul este mai utilă pentru mine decât să știu teoretic sau filozofic sau din părerile altora despre el, pentru că este mai hrănitoare tot ceea ce aflu din experiența și profunzimea locului decât din ceea ce îmi spun ceilalți. Mă dedic fiecărei discuții până acolo unde mi se întâmplă să deranjez oamenii prin ele, dar totuși motivul pentru care fac asta este că vreau să absorb mai mult decât cuvintelor, vreau să absorb vibrațiile pe care acești oameni le au și despre ce povestesc ei. În același timp caut să dau ceea ce am și eu în experiența mea, adică ambele părți să câștige, să fie un troc, unii prin ceea ce dăruiesc, alții prin ceea ce binecuvântează. Un alt lucru pe care îl fac este că vreau să asimilez detaliile tradiției, obiceiurilor locurilor pentru a practica și pentru a mă educa prin ele. De exemplu, aici, la muntele Koya în Japonia și nu doar la acest munte, că toată Japonia, orice ce este făcut, nu e nevoie ca altcineva ulterior să intervină după ce acel lucru a fost făcut. Toate materialele și serviciile sunt făcute de foarte înaltă calitate. De exemplu, un exemplu foarte banal și poate ai să râzi de el. Toată hârtia igienică de peste tot, în toate WC-urile, în toate locurile, este foarte, foarte subțire și cumva inutilizabilă pentru omul european sau american. Dar m-am gândit poate mai profund decât trebuia la scopul acestui lucru și am dedus că ei nu vor să înfunde țevile sau canalizările și să miroasă urât prin oraș sau să intervină altcineva după și de asta, ca și în foarte multe țări islamice, bideul este găsit în orice baie. Motivul pentru care gândesc așa și observ lucrurile astea este că toate aceste detalii mici mă fac să pot construi înțelegeri, adică să gândesc cum gândeau cei care au construit sau au făcut acel lucru. Iar o astfel de expansiune a minții gândind în locul lor este mai bună pentru mine, mai utilă pentru mine decât 1000 de cărți. Când văd, înțeleg, ating, experimentez decât atunci când citesc ceva. Un alt lucru este că vreau să văd arta ca fiind drumul spre perfecțiune sufletească. Cultivarea sufletului se face și se făcea și în trecut mii de ani prin repetiția unei mișcări pentru a crea acel agent de stabilizare prin care omul nu-și mai pierde controlul, ci controlul interior sau balansul sau echilibru, ci și-l câștigă. Motivul este că mă pun în locul celui care a făcut, caut sensul și scopul și mă hrănesc cu ce pot eu aduce ulterior în viața mea din ceea ce a trăit el. De exemplu, oamenii care fac aici în lumea budistă mandala din nisip, le ia câțiva ani să facă asta. Și ultimul lucru este că mă bucur de cei mai simpli oameni, toate locurile. Mă bucur de locurile de plimbat ca acest cimitir, mă bucur de muzee, de castele, de palate, de temple, de biserici, de moschei, de alte lăcașuri culte și mai ales de shopping când este timp. Și în ultimul rând mă bucur foarte mult de gastronomia nativă, organică, curată, adică ceea ce mănâncă oamenii în locurile pe care ei le au, autohtonii, la țară, în casele lor sau în restaurantele lor. Dragii mei prieteni, acestea sunt lucruri pe care eu le fac aproape loc de loc unde merg și de fiecare dată și prin acestea îmi cultiv experiențele și vreau să aduc la suprafață ceea ce această lume are valoros, are aur, are putere să ofere celui care caută și celui care vrea să experimenteze, încât să se ridice din punct de vedere de slujire pentru bunul Dumnezeu și să servim mai departe divinitatea așa cum și ea evident ne servește pe noi. Dar după toate considerentele, ea mai mult ne servește pe noi decât o servim noi pe ea. Dar ca să fim demni și să putem să trudim și noi la asta, zic să muncim și să experimentăm ca să slujim și noi pe Dumnezeu așa cum ne slujește și El pe noi. Să-ți fie de bine!